Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Raft, băieți. Da, am zis să încep o serie nouă pe acest canal, să încep o nouă serie. Opa, am căzut în apă. Deci nu uitați și voi să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade din această serie. Am construit eu pe aici pentru că nu știam cum să joc și am vrut să învăț. Deci da, am vrut să învăț. Și aici o să ne jucăm noi pe mapa asta. Deja am construit, o să facem mai multe chestii. Și da, nu uitați și voi să apăsați acel mic buton de like pentru mai multe episoade. O mâncare, avem apă, bă, hai să bem niște apă pentru că da, ne e sete. Și nouă. Să punem aici la făcut. Bă, că ne e sete. Și dacă murim în acest joc, nu mai avem. Trebuie să luăm de la capăt mapa. Și chestia e că aici nu puteți muri dacă săriți în jos. Nu luați damage, ceva de genul. Ok, nu asta vreau să fac. Nu, de-astea am nevoie. Nu, de-astea. De-astea, da, așa. De-astea am nevoie, băie. Trebuie să fac. Hai. Hei, am căzut. Nu am căzut, bă. Sau nu mai avem lemn. Bă, chiar nu mai avem lemn acum. Mă gândeam eu că nu o să avem lemn, băieți. Sau fete, nu știu exact. Ok. Vedem, avem pește la noi. Hai să punem pe ăsta la prăjit aici. Da, hai să strângem și noi cât mai multe like-uri. Pentru că vreau să vă spun acum, dacă nu strângem 10 like-uri, mă las de YouTube. Adică nu mai fac aceea, de genul nu mai postez. Așa că hai să strângem și noi 10 like-uri dacă vreți să numărați. Pentru că avem 230 și ceva de abonați și noi nu strângem nici măcar 8 like-uri la un episod. Ce naiba, nu pot să... What the fuck, nu mai pot să le iau. E plin inventarul cu chestii sau ce naiba. Nu pot să mai iau... Oh, ok, nu contează. Nu pot să mai pun. Dar văd că pot pune stâlp. Mă enervează aici. Ce nu pot pune? Eu că nu pot pune. Hai să sparg chestia asta. Bă! A atacat rechinul aici, văd. Și noi nu l-am văzut. Când l-a atacat. De ce au nevoie? De-astea? Lemn nu am, bă. Stați un pic, că nu pot să-l iau. A, ba da, gata, pot. Hai să luăm și butoaiele. Mamă, ne e sete, bă, murim. Trebuie să luăm apă. Repede. Morții, mă, și ne-a dat și rechinul. Și ne-a spart și aia acolo. Oh, shit. Și... Ce ghinion pe noi. Repede. Ok, nenorocire. Nenorocire, ne mâncare chinul astea. De aici.
Și haideți să ne lungim și în partea asta, băieți. Ceva de genul. Și că nu mai avem... What the fuck, nu mai am de-astea. Și vreau să vă spun că jocul ăsta e gratis, dacă îl vreți și voi. Îl aveți acolo în descriere, joculețul. Dacă vreți să-l luați și voi să vă jucați. De-astea. Nu, acum am nevoie de 4. Unde erau aici? 4 de astea. 1, 2. Fac doar 2 putei să iau. Și 2 aici. Oh, ok. O, ce urmărește acel rechin. Nebun. Oh, s-a făcut și peștele. Hai să mâncăm. Mai bem niște apă. Și seria asta am văzut la mulți youtuberi și am zis să o fac și eu. De ce nu? Dacă tot e joculețul ăsta gratis, hai să o facem, pentru că da. Ok, și o să fie greu prima dată când o să intrați în joc, pentru că de-abia m-am învățat. Deci am trebuit să joc, am trebuit să intru de 3 ori în jocul ăsta, ca să învăț toate chestiile din joculeț. Poate să... Așa, taie-te. O să tai acest copac. Că îmi dă și lemn și nuci de cocos. Și frunze. Hei. Și sper că o să-mi bage altă versiune. Dar... Cred că o să rămân tot pe versiunea asta pentru că... Dacă bagă alta nouă, nu avem ce face, băieți. O să ni se șteargă mapa asta. Și ăsta cresc foarte rapid. Deci vedeți, uitați cum cresc acolo, unde e ținta asta. Cresc foarte rapid astea. Mamă, am nevoie de un chest. Stai să mai arunc și o din... Am 3 de astea, chiar n-am nevoie. Uitați, să pun un chest undeva. Îl pun aici, bă. Open. Să pun eu chestiile astea toate. Aici. Da, să mai fac... Aici, să le fac pe toate, ce naiba. Și hai să pun asta aici, băieți. Ok. Ne trebuie acum câte iteme. Vine rechinul la atac, sper că nu vine acum. Îl sparg. Uitați că vine. V-am zis eu că o să vină. Mori. Morți. Da. De ce am zis că mai am nevoie? Da. Poate mi-am adus aminte. Nu. Încă una de asta. Ba nu, încă 2 de astea. Încă 2. Ok. E bine. Opa, așa. E perfect. Să mai bem niște apă. Sau stai să facem. Mai ne mărim și noi mai ne extindem. Nu mai am lemn. Să adunăm de aici. Ne mai extindem și noi, băieți.
Nu mai avem lemn. Zic că avem o insulă cât de cât bună. Am câte de-astea. Nu, ce repede crește copacul ăsta. Și ne putem sui pe el. Deci, după cum puteți vedea, putem să ne urcăm și pe el. Ducem așa lângă el și sărim. Hai să sărim în casă. Hai să mai bem niște apă, că văd că aproape murim de sete. Și n-aș vrea să murim. Bă. Mamă, o avem aici. Hai să mai colectăm astea. Facem de-astea o grămadă. Hai bă, dă-ne lemnul. Ce nu vrea? Da, bă, da, uite. Nu vrea să ne dea lemnul. Vine un butoi. Hai să terminăm aici. Meu, ce o fi în butonul ăsta? Am câte chestii. Știți că puteți cădea prin astea? Stați un pic. Știți că puteți cădea. Eu am căzut. Dar mi-e frică că vine rechinul ăla. Să mai ne extindem. Nu mai ne extindem acum. Vom rămâne așa cum suntem. Voi încerca să pun niște pereți pe aici. Ce-mi trebuie lemn. Lemn și frunze de-astea. Și vine și rechinul pe pariu. Am băgat la pariu că vine. Mor, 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 mor. Hai. Trebuie și de-astea. Perfect. Nu știu cât de lungă o să fie seria asta. Nu, așa urcă-te. Bă, băieți, hai. Nu vrea să se pună. Aici trebuie să mai pun. Am pus de-asta cu geam. Mamă, ne este repede, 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 repede să bem niște apă. Că murim de sete. Ia stai mă un pic așa. Ia să ne umplem noi cu apă mai întâi. Să și mâncăm puțin. După aia vedem noi cum facem acolo casuța. După aia o să vedem noi cum facem căsuța asta.
Am câte materiale avem noi aici. Hai să le luăm pe toate. Nu aici, aici. Vreau să mai fac așa. Hei, vino qua. Am vrut să văd dacă merge. Să prind ăla. Rechinul. Ia să vedem acum dacă merge. Nu, nu. De asta am nevoie. Îl punem acolo. Gata, acum putem pune astea așa. Mai avem lemn. Nu mai avem lemn deloc. Butaie. De butaie s-au prins aici. Și mă mir că n-au inventat ăștia casulița sau uneltele să se distrugă într-un fel. Da, aici o să fie ceva de genul. O să intrăm pe acolo. Aici, nenorocit rechin. Unde atacă? Unde atacă? Acolo! Nu! Dacă mi-o distrugi... Mi-a distrus-o, bă. Aoleo, iarăși apa. Ne trebuie apă. Ne trebuie apă. Ne trebuie apă. Ne trebuie apă. Ne trebuie... Asta cu apă, băieți. Nu, nu. Hai să punem și pe asta aici. Și haideți să mai punem în chest chestii importante. Care nu o să ne trebuiască acum. Și da, hai să fac câteva de-astea. Pun aici, că mi-a distrus handicap prostul ăla de rechin. Am câte chestii. Să mai trebuiască să facem un chest. Nu, am căzut în apă. Băi, e bine până acum cum arată pe aici. Zic eu că arată decent. Nu arată urât. O să încerc acum ea. Stâlpii ăștia. Punem unul aici. Nu aici. Nu contează. Cum l-am pus. Important e să meargă. Da, aici nu mai mergem. Mă mir că nu mai merge.
Ok, nu contează asta. Lăsăm așa cum e. Ce mai punem și aici? Să vedem dacă merge. Dar nu mai avem... Ne e sete acum. Hai să bem și apă. Dacă ne e sete și nouă. Păi, da, nu contează. Și poate o să mai fac un live stream astăzi, nu știu. Depinde cât de like-uri să strâng. Nu, nu în apă, nu în apă, ieși apă. Rechinul, sări sus, băi. Sări sus. Ce-am scăpat. Nu știu cum am căzut în apă acolo. Am căzut pe aici. Nenorocire. Hai să mai bem apă dacă tot ne e sete. Să bem apă. La un moment dat o să fie prea multe chestii de astea de adunat. Hai că ne-am umplut cu apă. Ce-am zis eu? Ah, da. Ne punem un stâlp aici. O să încercăm așa. Dacă pun eu una de asta aici, nu mai putem să ne urcăm în sus. Și acolo să lăsăm exact așa cum e aici. Acum trebuie să mă urc chiar sus. Dar nu mai am lemne. Stați așa. Să fixăm noi asta și să mai colectăm de aici chestii. Bă, iarăși a atacat rechinul aici. Păi vă dați seama că e nenorocire cu rechinul ăsta? Care atacă fără să-ți dai seama. Unde? Vreau să mai cad iar în apă. Ce vreau să fac? Stați un pic. Da, să transformăm toate chestiile astea aproape. O să mai las atâtea 5. Nu mai trebuie un chest. Da. Hai să mergem acum sus, pentru că sper că am destule. Urcă, bă, urcă. E bine, bă, fraților. Exact așa. Nu. Să mai ne lungim pe aici. Să mai facem un chest, băieți. Trebuie să facem un chest. Nu să crafteam, așa. Mamă, trebuie bucăți de lemn. Și hai că le fac aici. Nu mai am semințe oricum. Ba da, mai am o semință. Mai am o sămânță. Bă, vino ca. Nu fugi. Nu, ne. Așa. Unde sunt? Nu, apa, bă. Oricum, hai să bem și apă. Bine, fă. Hai să mai bem și niște apă.
Hai bă, așa. Mai pun aici apă. Și vine rechinul, ia. Nu vine rechinul că-l sparg. Oricum trebuie să moară rechinul ăsta. Acum o să atace ea. Trebuie să sparg dacă vine cu. Acum o să fie mort dacă mai vine o dată. Nu mai veni. Să mai luăm niște semințe. Cred că sunt singurele semințe care nu mai am. Stați un pic, ăsta sigur vrea să tenteze să atace. Că mi-a dat niște semințe. E frică să nu atace acum. Aici am lăsat așa gol. Dar nu contează. Vine, bă. V-am zis eu, o să atace când eu plec de aici. Hai că mor acum. Mort. Rechin mort. Fucking rechin mort. Rechin mort. Rechin mort. Nu, nu, nu. Ok, urcăm sus. Oh, am făcut rost de carne de rechin. E numai bine. Să le punem aici la făcut. Nu, am căzut, bă. Ce vreau să mai fac? Bă, eu zic că ajunge. O să lăsăm așa. Sau hai să mai punem aici. Și una aici. Exact. Lăsăm așa. Haideți jos, pentru că vreau să fac acolo. Uitați că văzut că mersă. A mers ceva, pardon. A mers ceva aici, stați un pic. Nu e bine. Dacă pun aici, nu mai pot să urc. Așa că coborăm prin apă pe aici. Pentru că mie nu prea mi-e frică de acel rechin. Unde e chestia aia, bă? Era mai aici. Dar nu contează oricum o să facem toate astea. O să le facem pe toate în următorul episod. Dacă nu o fac eu off camera. Să mai bem niște apă și o să încheiem și noi episodul. Da. Să mai umplem aici pentru că da. Murim dacă nu. Și nu vreau să mor. Da, bă, cam atât cu acest episod. Eu am fost Superstar și ne vedem și noi data viitoare la un nou episod. Știu cum o să ne ceva în